Reluarea procesului de învățământ rămâne a fi un subiect contradictoriu în societate. Unii părinți vor ca cei mici să meargă la școală, iar alții sunt de părere că pentru a preveni riscul infecției, lecțiile online sunt cea mai bună opțiune. Primăria Chișinău vine și cu o soluție în acest sens, astfel pentru doritorii de a continua educația la distanță. Chiar dacă colegii lor sunt în sălile de clasă, procedura este simplă. Părinții elevilor trebuie doar să depună o cerere către administrația școlii. Autoritățile municipale au decis că începând cu ziua de mâine revin la școală copiii din clasele primare și elevii claselor absolvente. Cu toate acestea, părinții care vor să-și expună mai puțin copiii riscului infecției pot să opteze pentru educația la distanță. Unul din părinții care își are elevii în aceste clase poate depune o cerere în scris pe numele directorului și respectiv directorul instituției urmează să asigure procesul educațional la distanță pentru copilul respectiv. În clasele în care măcar și un copil va decide să învețe de acasă, profesorii vor trebui să asigure lecțiile predate și în regim online. Profesorul la clasă va efectua lecția cu prezența fizică a unui anumit număr de copii. În rest, copiii care sunt la distanță, în paralel, vor participa la această oră. Cei de la Direcția Educației din Chișinău recunosc faptul că acest proces paralel este dificil pentru profesori, dar nu imposibil, mai cu seamă că ei deja au experiență. Profesorii sunt pregătiți, profesorii cu greu, dar reușesc să facă față situației de moment. Noi avem astfel de situații, astfel de modele care au fost adoptate de către instituțiile de învățământ, când jumătate de clasă este cu prezență fizică, jumătate de clasă este cu prezență online. Cam același lucru urmează să se întâmple și în situația respectivă. Cei care vor opta totuși pentru învățământul la distanță, specialiștii le recomandă să acceseze și pagina educațieonline.md. Acolo pot fi găsite lecții video la disciplinele de specialitate realizate de către unii din cei mai buni profesori din țară. În această perioadă am reușit să implementăm inclusiv biblioteca online, care în mare parte reflectă programa școlară, respectiv atât părinții cât și copiii pot vizualiza lecțiile în format online pentru a se pregăti de sine stătător, suplimentar la cursurile de bază care le predă profesorul la clasă. Părinții se arată încântați de această posibilitate, întrucât pentru unii dintre ei învățământul la distanță este unica soluție în condițiile actuale. Это очень хорошая опция. То есть каждый родитель выбирает на свой взгляд, что для его ребенка лучше. Они смотрят уже в семье, мало ли, может быть, есть группа людей, которые входят в зону риска, поэтому лучше, чтобы оставались дети дома. То есть в этом нет ничего плохого. Я же скрию, черере копил с Романа тот же оказ. Винка есть май протежат, чем май бине София анцинул фамилией, декат într-o situație de risc. Posibil să fie mai greu procesul de învățământ, dar trebuie să facem diferențele și să înțelegem că sănătatea este cel mai principal lucru pe care îl avem. Alții optează pentru prezența fizică a copiilor în școli. Eu sunt de acord 100% ca copiii se margă la școală. Cum se margă copilul în clasa 1, clasa 2? În clasa 1 trebuie să-i pui mânuța, trebuie să-i arăți copilului cum să-ți iei пиксу током мына. Дети уже с ума сходят от телефонов дома. Конечно, есть опасность, потому что знаете почему? Я сама медик и знаю. Я прошла через это. Есть большой риск, но тем не менее дети уже дурью занимаются дома. Deocamdată, posibilitatea de a învăța la distanță rămâne în vigoare până în data de 15 aprilie.